aspecte din momentul când domnul Cristi a fost pomnit. Imediat după ce a fost pomnit, oamenii au luat atitudine. Doamna Iolanda, în imagine, domnul Laurențiu și domnul Cristi Tăușanu. Doamna Afrodita. Deci martorii care au văzut când a fost pomnit în ochi de către Valentin Anghel, domnul Cristi Tăușanu. Lovitura a fost foarte puternică, domnul Valentin Anghel era sub influența alcoolului, toți martorii susțin asta, poliția a greșit că nu a pus viola individului. Este foarte violent și urmărește cât un eveniment pe Facebook să vină să facă rău iubitorilor de animale. Nu a fost suficient, că au fost omorâți mii de câini pentru înscenarea făcută de familia Anghel, continuă să facă rău câinilor și populații din România. Sunt oameni care au suferit enorm pentru câinii luați de ASPA și care nu au fost găsiți sau au fost găsiți morți. Domnul Cristi Tăușanu aici, imediat după ce a fost lovit în plin, în ochi, foarte puternic de către domnul Valentin Anghel. Martorii au depus plângere, au semnat. Mai rămâne ca domnul Cristi Tăușanu să depună această plângere. Domnul Laurențiu, un mare iubitor de animale, a participat și el este un martor. Momente după incident.